Asta este mâncărica. Asta este truffle mushroom ravioli. Sunt atât de bune. Un gust atât de fin. Aici avem cartofi cu trufe. Aici a fost și nu mai este un pui marinat în miso. Iar aici avem pasta carbonara cu ciuperci și pancetta. Iar aici, bineînțeles, vestitele beri. Cheers! Asta este vederea noastră de pe terasă. O seară minunată. Undeva la 23 de grade, cald și plăcut. Asta este atmosfera din interior, un local atât de frumos. 460 de angajați, dacă vă vine să credeți. Asta este așa un mic detaliu care face toată diferența. O lămpiță destul de micuță, ajustabilă de acolo de sus. Absolut minunat! Vreau să vă fac o filmare și pe timp de seară la Lac Ontario, la Harbour Front. E o atmosferă deosebită. Iar turnul CN Tower are exact culorile mele favorite, curcubeu. Curcubeu pe cerul goi.